I want to present 4 lines of evidence for the supernatural. Așadar, aș vrea să prezint 4 tipuri de dovezi pentru aspectul supranatural. Paranormal experiences. Experiențele paranormale. And I want to start off by telling you a story. Și aș vrea să încep spunându-vă o relatare. This is a true story about a professor named Bruce Grindle. O relatare adevărată despre un profesor numit Bruce Grindle. Bruce Grindle was an anthropology professor at Florida State University. Bruce Grindle era un profesor de antropologie la Universitatea din Florida. You can go to the next slide so they can see the picture. Aceasta este imaginea lui. Now Bruce Grindle had been an atheist. Bruce Grindle a fost un ateu. And back in the 1960s he decided he wanted to go over to the country of Ghana and observe some of their burial practices. În anii 60 a mers în Ghana și a încercat să studieze care sunt practicile și obiceiurile de înmormântare a celor din Ghana. He actually testifies that he saw a corpse come back to life as like a zombie just temporarily and then go back to being dead. Și el a mărturisit cum că a văzut un corp revenind la viață ca un zombie și după aceea murind la loc. Now remember, this is an atheist professor. Vreau să reamintesc, vorbim de un profesor ateu la momentul respectiv. He ended up publishing an article in the Journal of Anthropological Research. El a publicat un articol în jurnalul de cercetare antropologică. And in that journal article he describes the experience. Și în acel articol el a descris experiența pe care a avut-o. It was a rather terrifying experience for him. A fost mai degrabă o experiență terifiantă pentru el. Bruce Grindle died about 10 years ago. Bruce Grindle a murit în urmă cu aproximativ 10 ani. But a few years ago I contacted his widow. Dar în urmă cu câțiva ani am luat legătura cu văduva lui, cu fosta lui soție. She was not a Christian either. She was quite hostile toward the Christian view. Nici ea nu era creștină, era chiar ostilă ideii de creștinism. I introduced myself to her and asked if I could ask her a few questions. M-am prezentat și am întrebat-o dacă pot să-i pun câteva întrebări. And she said, "So you're a Christian, so you actually believe that Jesus was born of a virgin, that someone could be born of a virgin." Deci, să lămurim de la început. Deci tu ești un creștin și crezi că Isus s-a născut dintr-o fecioară și că cineva se poate naște dintr-o fecioară? And I said, "Well, yes, I do, but you shouldn't find that too surprising. Your husband believed that someone came back from the dead." Și am spus, da, dar n-ar trebui să vă mire pentru că și soțul dumneavoastră a crezut că cineva a revenit la viață din morți. She became quiet at that. A tăcut. And then I asked her, I said, "How did your husband, what was his feelings about actually seeing this corpse come back to life temporarily?" Și am întrebat-o, ce anume a simțit soțul dumneavoastră văzând acel om revenind la viață? She said it terrified him and it disturbed him for the rest of his life. A spus, l-a speriat și l-a lăsat tulburat toată viața lui. I said, "Well, did he maintain his atheism?" Și am întrebat-o, și el și-a păstrat credința lui ateistă? She said, "Oh no, he gave that up when he saw that corpse come back to life." A renunțat la ateismul lui când a văzut acel cadavru revenind la viață. She said that he never believed in God, but he did believe in a spiritual or supernatural realm. El nu credea în Dumnezeu, dar credea într-o dimensiune spirituală. So things like this happen. That is not a unique experience. Other people have seen things like this as well. Așadar, lucruri de genul acesta se întâmplă, sunt alte mărturii care atestă înspre această idee. This is a picture of my mom and dad. Este o poză cu părinții mei. Both of them have died. Ambii au murit. Back when I was a teenager, my dad, when he became a Christian, he came out of the Freemasonry. Do you have that here? Yes. Okay. Când eram adolescent, tatăl meu tocmai ieșise afară din loja masonică. He studied it and believed that it was wrong for a Christian to be involved in it.
A studiat și și-a dat seama că nu e potrivit ca un creștin să fie implicat în astfel de organizație. Because the two men who formed Freemasonry were involved in the occult. Pentru că cei doi oameni care au pus bazele mișcării masonice erau implicați în zona ocultă. Now, when I was a teenager, I didn't really much care about Freemasonry and what he was doing. Când eram adolescent, puțin mi-a păsat de masonerie și de ce spunea tatăl meu. But back in America, there would be television stations and radio stations that would invite him to come speak and be interviewed. Dar în America, în acea vreme, erau tot felul de canale de televiziune sau de radio care îl invitau și îi luau tot felul de interviuri. Churches would ask him to come preach on why Christians should not be involved in Freemasonry. Și bisericile îl invitau să vorbească cu privire la de ce nu este potrivit ca un creștin să fie implicat în lucrarea masonică. Now, what was very interesting, I found that right before he would speak at a church or on the radio or on television, our house would become haunted. Ce mi s-a părut ciudat este că aproape de fiecare dată când urma să vorbească la televiziune, la radio, într-o biserică, cumva casa noastră parcă devenea bântuită dintr-o dată. We would hear footsteps walk around when nobody was around. Auzim urme de pași când nu era nimeni prezent. Sometimes my mom would wake up at night and look over at the door to the bedroom and see some very large figure standing there. Deseori mama mea vedea noaptea, trezindu-se, uitându-se spre ușă, vedea o persoană mare stând acolo în ușă. One time my sister saw a towel twirling in the air with no one holding it. La un moment dat, sora mea a văzut o vacă învârtindu-se în aer și nimeni... A bath towel? Un prosop. Sorry. So, and many other things. Și multe alte lucruri. Weird things. Lucruri ciudate. And even after I got married and left home, if I were alone, I was afraid to be in the dark. Și după ce m-am căsătorit, când eram deja în maturitate, parcă mi-era frică să fiu de unul singur în întuneric. I remember being in my late 40s. Eram spre finalul decadei 40. And I was asked to speak at a college in Florida. Și am fost invitat să vorbesc la o universitate din Florida. It was a small college and it was way out in the country. Era un colegiu destul de mic, era undeva într-o zonă îndepărtată din țară. I couldn't even get a signal on my mobile phone. It was so far out in the country. Era așa de într-o zonă îndepărtată încât nici măcar semnal nu aveam la telefon. And that night, the college put me up in this old house, a very large house. Și cei care m-au invitat m-au cazat într-o casă foarte mare. So I'm out in the country, it's very dark, I'm all alone in this house. Și sunt undeva într-o zonă foarte îndepărtată, într-o casă mare, singur în casă. Now, none of this stuff had happened to me in a very long time. Și nu mi s-au întâmplat lucruri de genul ăsta de foarte mult timp. But as I'm laying in bed and I left the light to the hallway on, dar în timp ce m-am întins în pat, am lăsat becul aprins pe hol. I'm just thinking to myself, what if I all of a sudden heard footsteps coming to the door and then I see shadows of 2 feet stopped at the door? Și m-am gândit, dacă aș auzi acum urme de pași și aș vedea umbra acestor pași venind spre ușă. And I couldn't get to sleep. Și nu puteam să dorm. So I packed up and drove half an hour to find a hotel I could stay in. Așa că m-am împachetat și m-am dus jumătate de oră undeva unde am găsit un hotel decent să stau. My point is that these types of paranormal things, they're real. They actually happen around the world. Ce vreau să spun este faptul că astfel de evenimente paranormale sunt reale și se întâmplă pretutindeni în lume. Talk to someone who had been involved in voodoo in Haiti who has become a Christian and they'll tell you they've seen all kinds of really weird stuff. Vorbiți cu cineva care s-a implicat în acțiuni de tip voodoo din Haiti și vă va spune tot felul de lucruri care mai ciudate.